domnul Dan Bucfin. Bună seara! Bună seara și bine v-am găsit! Președintele Asociației Magicienilor și Iluzioniștilor din România. Bianca, asistentă și campioană olimpică, sau, îmi cer scuze, campioană națională, probabil am reținut eu greșit, și alături de tine, bineînțeles, da, Eduard Malița din Oradea, magician, o echipă de tineri magicieni și performeri pe deasupra. Da. Avem două cupe în față, am să te rog să ne spui despre aceste cupe. Da, vă pot da mai multe detalii. Aceste două cupe sunt de la același concurs, adică mai exact concursul Corodini, care s-a desfășurat anul trecut în noiembrie, unde am reușit să iau locul întâi, pentru care este această cupă, și marele premiu peste absolut toți concurenții, 20 și ceva, Grand Prize-ul, deci, care este această cupă. A fost un concurs internațional, european? Da, a fost un concurs internațional unde au participat mai mulți magicieni, evident, mai aici este și diploma, da? Da, te rog să arăți la camera așa, da, foarte bine. Iluzii, poate vedea clar locul. Noi la ce vom asista? În această seară o să le avem cam pe toate, zic eu, și o să-l vedeți pe Edi, care știe să facă cam absolut, deci eu zic că stăpânește cam toate disciplinele. Edi, vrei să ne demonstrezi? Da, normal. Da. Începem cu? Începem acum? Da. Hai să, dacă tot este Valentine's și este dragoste până la urmă, Bianca, să te rog să aprinzi această hârtie. Miruna, aceasta este mulțumesc tare mult. Mulțumesc tare mult. Sunt total aleatorii, da? Este foarte bine. Bun, mai avem doi ași de găsit, da? Care ași îi mai avem de găsit în momentul de față? Asul de monede și asul de... Genial. Ce carte ai avut tu prima oară, vreau să te întreb? Dama de treflă. Dama de treflă, care a apărut sub cutie, da? Nu, la început a apărut sub cutie. Da. Dar ai fi impresionat dacă ar fi și acum sub cutie? Foarte. Și eu aș fi, ar fi un truc al naibii de bun. Da, eu voi face altceva, o voi face să apară în cutie. Va fi mult mai bine, fii atent. Sper că se aude. Ia, deschide tu și uite-te. Deschide tu. Da, este exact dama care apare în cutie. Dacă tot avem aici un as, aici un as, hai să mai punem aici și aici încă un as. Da? Stați așa că nu am terminat. Dacă sub asul negru ar fi toate cărțile negre, ar fi destul de impresionant? Da? Mergem mai departe. Dacă sub asul roșu ar fi toate cărțile roșii, ar fi destul de impresionant? Sau dacă sub asul celălalt roșu ar fi toate cărțile roșii, ar fi destul de impresionant? Și mă repet din nou. Dacă sub asul negru toate ar fi negre, ar fi impresionant? Eu mai departe nu pot merge. Mulțumesc mult. O să vedem și noi în această seară. Da. O să trecem la numere de stage, da? Da. Ok, mai exact ce ne faci pentru prima oară? Vă voi prezenta un număr clasic de inele chinezești, adaptat la un pic de modern. Here's my key, philosophy. A freak like me just needs infinity.
concurs cu această temă. El a fost în Ungaria, unde se vede atât locul întâi cât și marele premiu. Eduard, tu nu ai venit singur. Ai venit și cu Bianca, dar ai mai venit cu ceva, nu? Da, am venit tocmai din Oradea cu un invitat foarte special pentru voi. Să Mai ne dea și exact, nouă. o portocală. Portocală, care se poate vedea foarte clar. Și nu este orice fel de portocală. Este o portocală foarte inteligentă. Poate face următoarele lucruri. Poate sta. Și cam atât. Uite-te la ea. Și poate Dar nu zâmbi, arăta vede. portocală. Nu Asta este arăt foarte portocalei. important, da? Eu pun cărțile deoparte. Da? La cameră, la toată lumea, mai puțin portocala. Da. Sperăm că nu a văzut portocala. Gabriel, să nu-i spui portocale, că ne supărăm, îmi dau demisia. Deci chiar vă rog frumos, Limbajul face altceva. Volumul pe carte. Volumul pe, chiar doiul. Pe care ți-l voi oferi, înțelegi? Doiul ăsta, ia, chiar te rog să-l ții. O Bun, poți bucățică să-l de arăți și doi. la cameră. Am o bucățică de 2. Da? Iată. Exact. Eu rup restul Dacă dovezilor, Bianca, da? poate da șervețelul care îl avem, care am primit și cuțitul. Așa, să nu pătăm pe aici. Este bine. Da? Se poate declar. Tăiem. Punem cuțitul deoparte. Am să te rog să fii foarte atent. Da? Avem aici o portocală care ți-a citit mintea. Tu vezi ce văd eu? Văd, are o carte înăuntru. Niște Da? bucățele. O bucățică, o carte, Este o mototolito. carte îndoită, da? Dar nu este absolut orice carte. Este un 2. Este un 2, dar cel mai important este un 2 cu colțul lipsă. Colțul lipsă. Aici și verifică dacă se potrivește. Cel mai important. Vezi dacă se potrivește. Se potrivește? Potrivește perfect. Da? E o potrivire perfectă. Mulțumesc frumos! Mulțumim și Deci noi las- tare, tare mult, Edu.